Bună seara, om minunat! Mă numesc Nela Chirilă, sunt un life coach, un constelator familiar, un terapeut energetic și un profesor de yoga prin râs. În seara asta aș vrea să-ți vorbesc despre legea rezonanței, legea oglindirii și legea atracției. Dar cum te-am obișnuit, am să spun mereu din experiențele mele. Legea oglindirii, am să încep cu asta pentru că, minunat, atunci când tu spui cuiva că este minunat, că este special, că îi faci complimente, subconștientul tău vrea să audă aceste cuvinte imediat după ce le spui, pentru că te oglindești din cealaltă persoană cu care rezonezi. Deci, imediat după ce ai făcut aceste complimente unei persoane, du-te în fața oglinzii și spuneți-le din nou ție acele cuvinte. Pentru că tu nu poți vedea frumosul din celălalt, dacă tu nu-l ai în interiorul tău. De ce, o minunat? Tu când vezi frumosul din altcineva și când tu spui că altcineva este special, o spui pentru că tu, o minunat, ești special. Deci, încearcă de azi înainte, în momentul când ai făcut un compliment cuiva, fă-ți-l și ție. Pentru că noi vorbim de foarte multe ori pentru noi, pentru a ne auzi pe noi, pentru că noi avem nevoie de aceste frumoase cuvinte, de a ne activa genialitatea din noi, minunăția din noi. Aș vrea să spun că zilele trecute, doi soți, o familie care a, deci soț și soție și are și un copil. Este vorba și despre o colegă, o prietenă. Soții au avut o discuție. Nu știu discuția, nu știu despre ce e vorba, dar a trimis un mesaj acestei prietene în care a spus, din partea soției ca fiind, nu? A luat telefonul soției și a spus: te rog, nu mă mai căuta, chiar dacă aceste persoane nu se vedeau. Se urmăresc doar în Facebook și atât. Pentru că am nevoie să stau cu familia mea. Sunt persoane deosebite. Sunt persoane speciale. Mesajul mi-a fost trimis mie. Dar eu am înțeles despre ce-i vorba. Pentru că i-am cunoscut și pentru că știu că sunt persoane speciale. Dar mesajul nu era adresat mie. Imediat soția mi-a scris un mesaj, mi-a luat telefonul soțul și mi-a scris. Eu am înțeles, sunt persoane minunate amândoi. Numai că soțul stă departe de soție, datorită serviciului, datorită fricilor poate care sunt în interior, sunt două persoane minunate. Dar asta vreau să zic, că mesajul respectiv era adresat pentru el însuși. Am nevoie să stau cu familia. Deci, oameni buni, să fim atenți când vorbim orice cuvânt, pentru că în majoritatea timpului, cuvintele pe care le adresăm altora, ni le adresăm nouă. Deci am vorbit despre rezonanță și despre oglindire. Aș vrea să-ți vorbesc puțin și despre legea atracției. Legea atracției, am să spun vorba aia bătrânească, ce semeni aia aduni, om minunat, aia vrea să spună omul din popor, vrea să ne spună strămoșii noștri, nu? Nu, legea cuantistică și legea atracției pe care poate alții nu o înțeleg. Dar asta este, ce semeni aia aduni. Deci, prin asta vrea să zică
că dacă eu am spus un cuvânt rău, aia mi se va întoarce înapoi. Pentru un cuvânt rău am semănat. Dacă eu am criticat, critică am să primesc. Pentru că aia am semănat. Deci dacă am spus un cuvânt dulce, un compliment, aia am să primesc. Deci, oameni minunați, trebuie să fim foarte atenți la ceea ce, ce vorbim, ce gândim. Mintea noastră este un instrument nemaipomenit de puternic. Creează energii de potență nemaipomenită, dar trebuie să știm cum o folosim. Și să încercăm să vedem în orice, de a înceta să mai criticăm și să vedem frumosul din persoane. Poate persoana respectivă care a trimis acel mesaj acum, eu știu câțiva ani de zile, m-aș fi supărat, aș fi criticat, i-aș fi certat, dar în momentul când am citit mesajul am râs și am văzut frumosul din ei, pentru că sunt persoane sensibile, sunt persoane care sunt în creștere și au nevoie și ele să-și vadă frumosul din ei. Eu li doresc tot binele din lume, o minunat, încearcă să vezi mereu frumosul din cel de lângă tine. Să-i vezi genialitatea, să vezi sensibilitatea, să vezi divinitatea din cel de lângă tine. Eu te iubesc și spun toate persoanelor care îmi lasă, îmi comentează cu complimente atât de frumoase, după ce mi-ai făcut un compliment care pe mine mă bucură, dar eu în momentul ăla imediat îl văd în tine. Te rog, om minunat, după ce ai făcut un compliment, du-te în fața oglinzii și fă-ți-l și ție, pentru că îl meriți. Te iubesc și îți doresc o seară minunată. La revedere!